Astăzi fac un cozonac deosebit de gustos, cu un aluat fin și o umplutură delicioasă din nucă. Pentru aluat am nevoie de 20 g drojdie proaspătă, 400 g făină, 120 g zahăr, 50 g unt, 50 ml ulei, 2 gălbenușuri, 200 ml lapte, o linguriță esență vanilie, o linguriță coajă rasă de lămâie și jumătate linguriță sare. Întâi fac maiaua pentru aluat. Iau 30 ml de lapte din cantitatea totală și îl înfierbânt. Iau și o lingură de făină, torn deasupra laptele fierbinte și amestec, apoi las deoparte. Fărâmițez într-un castron mai mare drojdia, pun o linguriță de zahăr și una de lapte și amestec bine. Torn amestecul din lapte și făină peste drojdie și amestec până face mici bășicuțe. Acopăr castronul cu un șervet și las maiaua la crescut 15 minute. Până crește maiaua, pun într-o cratiță restul de lapte, zahărul, coaja rasă de lămâie și vanilia, amestec și țin la foc mic 3 minute să se încălzească doar un pic. Topesc untul și îl torn peste ulei și amestec gălbenușurile cu sarea. Maiaua a crescut, așa că fac aluatul. Pun făina în vasul robotului și deasupra maiaua, gălbenușurile, laptele și o treime din untul cu ulei și pornesc mixerul la viteză mică. Mixez 4 minute până se omogenizează bine ingredientele. Apoi pun untul treptat în 3 tranșe, mixând după fiecare tranșă până se omogenizează. După ce s-a omogenizat untul, las aluatul la frământat încă 15 minute. Pun aluatul într-un castron uns cu ulei, acopăr cu folie de plastic și las la dospi 2 ore. Până crește aluatul, fac umplutura cu 200 g nucă măcinată, 120 g zahăr, 75 ml lapte, o linguriță cacao și un albuș. Pun într-o cratiță laptele și îl las la foc mediu 1 minut. Când e aproape clocotit, torn deasupra nuca măcinată, zahărul și pudra de cacao și amestec bine. Las la foc până se înfierbântă, circa 3-4 minute, amestecând să nu se lipească, apoi opresc focul și las umplutura să se răcorească o oră. După ce s-a mai răcit, pun albușul deasupra și amestec bine să se înglobeze în umplutură, apoi o las într-un castron să se răcească complet. Aluatul a crescut foarte frumos, așa că formez cozonacul. Ung blatul și sucitorul cu puțin ulei, răstorn aluatul pe blat și îl tai în două. Întind cu sucitorul prima bucată de aluat, pun jumătate din umplutură și o întind în strat subțire, lăsând 1 centimetru liber pe toată lungimea uneia din laturi. Apoi rulez aluatul și îl lipesc bine pe toată lungimea și în capete. Procedez la fel și cu a doua bucată de aluat, îl întind cu sucitorul, pun restul de umplutură, îl rulez și îl lipesc pe lungime și în capete. Pun capetele celor 2 rulouri unul peste altul, presez bine să se lipească și împletesc rulourile. Îndoi și presez și celălalt capăt al cozonacului și pun cozonacul în forma tapetată cu hârtie de copt. Acopăr cozonacul cu o folie de plastic și îl las la dospi 30 de minute. Preîncălzesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație și un cozonacul cu un gălbenuș amestecat cu o lingură de apă, pun câteva jumătăți de nucă pe cozonac și apoi presar deasupra o lingură de zahăr tos. Pun cozonacul în cuptor pentru 40 de minute. După ce se rumenește, îl scot din cuptor și îl las în formă o oră. Apoi îl pun pe un grătar și după ce se răcește îl tai. Cozonacul cu nucă e senzațional și e la fel de gustos și după câteva zile. Mulțumesc că m-ai urmărit și te invit să vezi și alte rețete.